Bună ziua! Acum nu mai suntem pe live, dar numai că vreau să vă arăt cum pot eu să fac sticker. Suntem pe un videoclip de-al meu nou, nu știu dacă vă place, dar numai că n-am creion. Chestia este că creioanele sunt în ghiozdan. Așteptați! Așteptați! Gata, acum, dacă am luat penarul, de foarte ca asta o lăsăm, pentru că am un penar. Așa, acum să deschidem. Ba n-am un penar, așa că voi lua. Wow! Deci, facem orice fel, dar nu mai facem orice. Putem să facem o fată, orice contează. Deci eu acum voi face un cap de pisicuță și vreau să văd dacă mi iese să fac acest cap de pisică. Așteptați. Da, așa că am deschis. Am deschis videoclipul. Și acum vom face de genul acesta. Iar după dați un scoci. Așa. Și acum tăieți. Frumos și băstie. Așa, am tăiat de genul acesta. Acum luăm cocicul meu preferat, cociul. Acum începeți să întoarceți ca să fie frumoasă și prostie. Ați văzut noul cântec de la Erika Isaac? Buhu, buchi, fine tănare, spuchi. Așa. Iar după îl băgați în spate. Așa. Iar după luați cu puțin scoci. Așa. Iar după scociul acesta, pentru ca să se lipească, îl băgăm aici și gata, am terminat. Pot să lipesc chiar și pe... nu știu. Pot să vă arăt. Dar nu pot să întorc. Deci, mi l-am pus și ia uitați cât de bine stă. Pot să vă fac orice vreți. Eu pot să-l fac chiar și singură. Da. Începem pentru că mama a venit puțin. Da, puțin. Vreau să fac acesta. Adică să fac, da. Deci. O să vă arăt la final. Deci aproape am terminat acum. Aproape. Și acum mai vom face scarda.
Da, am făcut. Iar după o să-l colorăm. N-avem roșu, așa că o să dăm cu puțin roz. Mamă, fix am făcut. Gata. Acum o să facem pe tot cu galben. O, nu, uite aici. Și veți vedea la final. Da, aproape am terminat. Mai avem doar puțin de colorat. Gata. Iar acum să vă arăt. Știu dacă vă place. Acum am făcut chiar atât de bine, dar acum vom tăia. Nu era gol, era bine. Da, și verișoara mea Crina, care o cheamă Valentina. Da. Aceea a făcut ea un desen și vreau după să-l fac ca un desen. Ca un sticker. Deci mai avem doar puținică, nu chiar, puțin. Sau chiar mai avem doar puțin rău de tot. 3, 2, 1. Gata. Am terminat. Așa a ieșit. Acum să luăm scociul. Uite-l aici. Toate fetele acum l-am făcut așa pentru că așa trebuie mai mari. 8 minute, știu cât am făcut, știu. Stickers. Ok. Cam așa a ieșit. Acum să-l testăm pe ceva, nu știu pe orice. Toate fetele nu e gata pentru că mai trebuie încă puțin scociulică și să-l învârtim. Așa, gata. Așa. Acum să-l băgăm undeva unde poate fi. Seamănă? Da. Așteptați. Bă, cred că aș face 2 de alea pentru că mi-a ieșit chiar extraordinar. Nu știu. Vă place? Eu mi-am făcut asta pentru Crăciunică. Acum să mai facem încă ceva, dar de Crăciun. Putem să facem un braț? Da. Mi-am făcut o stea.
Acum să luăm ca să facem steaua. Am făcut steaua, acum să luăm verdică. Să facem acum să mai fac așa, acum să facem bulinuțe. Bam, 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 bam. Bam. Am făcut, acum să facem ăla cu maro și gata, am terminat. Băi, eu vreau maro. Așa, maro. Maro. Așa l-am făcut. Nu știu dacă vă place. Acum să-l tăiem. Băi, aș face 1000. Pentru că, nu știu, astăzi este 2 decembrie. Și cel mai important că vineri Moș Nicolae. Și trebuie să i-am pregătit deja. I-am pregătit deja scrisoarea. Adică i-am pregătit-o în 30 în noiembrie, am pregătit-o în 30 noiembrie, am pregătit-o. Așa precis. Acum să întoarcem asta. Acum vom pune doar cu unul. Ce mi-am dat? Așa, acum să o punem aici. Nu vă place? Asta nu dați în seama că oricum nu vreau să pun. Dar vreau să vă arăt cum se fac stichere. Și acum voi face o steluță. Steluță. Bă, zici că este de la nebun. Bă, asta e perfectă. Acum să-i dăm cu puțin gălbenică. Galben. Tincolinco. Și lui Moș Crăciun îi voi mai face încă o gustărică micuță. Da. Dar am uitat să punem bradul. Am terminat totalitatea, așa. Și acum și mai târziu voi mai face ce-am făcut? Și un
Așa. Nu știu ce avea telefonul. Așa. Iar acum nu e bine, nu e bine, nu e bine, nu e bine. Gata, acum spate. Ba, m-am băgat. Hai să vedem unde o punem. Și eu zic că aici. Da, dar pe partea asta aș vrea să fac, pentru că, uitați, dar doar aici, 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 vreau să le pun doar pe partea aceasta și pe partea aceea nu vreau, pentru că suntem moșiuri. Bine, vă pupici, pa, pa! O să pup pe YouTube.